Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. De multe ori bătălia se câștigă înainte să înceapă. Și pot învinge când anticipezi bătălia prin modul cum te pregătești. Te încurajezi să te întărești, să te îmbărbătezi, făcând lucruri concrete și practice. Nu să le repet, dacă n-ai ascultat potenirea de ieri, te trimit să ascult. Dacă ai ascultat-o, dar vrei să fii din nou încurajat, te trimit din nou să ascult. Și e un lucru care personal îl fac și care m-a ajutat de multe ori când am ascultat ceva care m-a cercetat sau care m-a îmbărbătat. De multe ori ascult acel lucru de câteva ori și mă îmbărbătează și mai mult. Dumnezeu să te binecuvânteze, suntem într-o nouă lună și să nu fie doar o nouă lună, dar să fie o lună unde se întâmplă lucruri noi în viața noastră cu Dumnezeu. Dumnezeu este așa de puternic. Dumnezeu este așa de mare că în fiecare zi ar putea să facă minuni în viețile noastre. Și face minuni în viețile noastre în fiecare zi, unele care nu le vedem și unele care am putea să le vedem, dar este prea extraordinar Dumnezeu, este prea mare, este prea infinit. Cerul cerurilor nu-l pot cuprinde, este extraordinar și dacă noi proclamăm că avem acel Dumnezeu, ca Tatăl nostru, îl avem în viața noastră și viața noastră arată că viața celor care nu l-au, atunci avem o problemă. Și atunci celălalt ne pot acuza și ne pot spune, de fapt, nu, ce spuneți nu are niciun raport cu ce vedem în viața voastră. Există un om, se numește Daniel. El avea un Dumnezeu, dar se vedea în viața lui că avea un Dumnezeu. Regele a zis la Daniel când a vrut să-l scape, să fie aruncat în groapa cu leu și n-a putut pentru că dușmanii lui Daniel au insistat și au zis la rege, tu ai semnat acea poruncă, n-ai cum să dai înapoi, aruncă-l. Și regele spune la Daniel, Daniel, Dumnezeul tău, cui slujesc necurmat, să te scape. Regele știa că Daniel avea un Dumnezeu. Și Dumnezeul lui Daniel a arătat că e Dumnezeu. A arătat că e Dumnezeu. Pentru că acest om Daniel îi sluja necurmat. Și cum îi sluja pe Dumnezeu necurmat? În închinare și în rugăciune. Ți-am vorbit despre a te îmbărbăta, a te zidi prin cuvânt. Este important să facem acel lucru, dar este și important să ne închinăm lui Dumnezeu, să ne rugăm lui Dumnezeu într-un mod constant, zi după zi, nu după chef, după măreția lui, după puterea lui, după cinstea lui, după ceea ce merită el. Da? Și Daniel zi de zi, și chiar când s-a votat lege împotriva lui, Biblia zice s-a dus și a făcut ca și înainte. Avem nevoie să fim ca el. Indiferent de ce se întâmplă în lume, ca și înainte, să continuăm să ne închinăm lui Dumnezeu, să continuăm să ne rugăm lui Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvânteze, suntem în cartea Esterei și astăzi astăzi poate mâine o să vedem cum suntem călăuzit, aș vrea să vedem un aspect foarte important când Esther ajunge la împărat. Deci, noi știm se duce acolo neinvitat, ceea ce nu trebuia să facă, adică reprezenta un risc să fie pedepsită cu moarte, cu excepția dacă regele întindea toiagul de
toiagul lui, care însemna că ea este scapată, primește harul. Estera, capitolul 5. Versetul 2. Când a văzut împăratul pe împărăteasa Estera în picioare în curte, ea a căpătat trecere înaintea lui. Și împăratul a întins Esterei toiagul împărătesc pe care îl ține în mână. Estera s-a apropiat și a atins vârful toiagului. Înainte că împăratul chiar să o întrebe pe Estera, ce vrei? Împăratul cunoștea legile. Și nu întreabă mai întâi ce vrei, înainte să întindă mai întâi toiagul. De ce? Pentru că dacă nu întindea toiagul, înseamnă că este moart. Va trebui să moară. Deci împăratul nu începe cu a întreba ce vrei. Împăratul începe mai întâi în a scapa viața ei. Pentru că a căpătat îndurare. Acum aș vrea să ne uităm atent cum el scapă viața ei. Foarte atent. El întinde toiagul ca semn că el îi acordă ei un fel de grație. Și totuși, Estera, când harul este întinsă prin acest toiag, ea trebuie să facă ceva. Și trebuie să facă un lucru care este imposibil la distanță. Trebuie să se atingă de toiag. Dar acest lucru nu se poate la distanță. Și atunci trebuie să se apropie de împărat, de toiagul lui, să atingă toiagul și atunci e mântuită, e salvat, nu mai este executat. Există un principiu și anume, unele lucruri se întâmplă doar la o anumită proximitate cu Dumnezeu. Trebuie să ne apropiem de Dumnezeu până la un anumit punct ca să vedem anumite lucruri care se întâmplă. Nu este totul să credem în Dumnezeu, nu este totul să știm că există. E vorba de proximitate, cât de aproape ne apropiem de El. Acea femeie cu scurgerea de sânge a cugetat în mintea ei și a zis în sinea ei, dacă aș putea numai să mă ating de hainele lui, aș fi vindecat. Dar acest lucru nu era ușor, având în vedere că Iisus era înconjurat de mulțime, nu era ușor, având în vedere cu boala care o avea, ea nu trebuia să se ducă să atingă pe oameni. Și totuși, zice, dacă aș putea doar să mă ating de hainele lui. Și atunci face tot posibilul
să se atingă de haina Domnului Iisus. Dacă acel lucru să fie posibil, e nevoie de proximitate. Ar trebui să se apropie până la un punct unde, întinzând mâna, s-a atins de haina lui. Dacă era la o anumită distanță, acel lucru era imposibil. Proximitate cu Dumnezeu. Proximitate cu Dumnezeu. Dumnezeu zice în cuvântul lui, apropiați-vă de mine și eu o să mă apropii de voi. Tot în această dimineață, o întrebare la care să ne gândim, o întrebare cu care vreau să te las, dar o întrebare foarte serioasă. Cât de aproape te apropii de Dumnezeu? Cât de aproape mă apropii de Dumnezeu? Oare știm să ne apropiem și dacă ne apropiem, până unde ne apropiem? Că chemare la apropiere de Dumnezeu avem. Apropiați-vă de Dumnezeu se va apropia de la voi. Apropiați-vă de tronul Harului ca să găsiți, ca să capătați îndurare și să găsiți har și să fiți ajutat la vreme de nevoi. Avem multe îndemne la această apropiere de Dumnezeu. Dar e important să ne oprim la un moment dat și să zicem, ok, cât realmente sunt aproape de Dumnezeu? Ce fac mai exact să mă apropii de Dumnezeu? Aș vrea să te las cu această întrebare. Dumnezeu să te binecuvinteze.